Găsit într-adevăr un proiect controversat pentru că întârzie, iată, punerea în aplicare a acestei directive europene, o directivă dată de Uniunea Europeană încă din 2015. Țara noastră trebuia să implementeze acest act normativ la nivelul legislației românești. Acest lucru a fost amânat consecutiv în Parlament, însă, iată, în această sesiune parlamentară, deja proiectul de lege care prevede transpunerea acestei directive a fost adoptat de Senat și intră astăzi în dezbaterea comisiilor reunite de la Camera Deputaților, care este și cameră decizională. Încă din luna iulie, țara noastră împreună cu Grecia a fost trimise în fața Curții Europene de Justiție, tocmai pentru că nu a implementat această directivă. Mulțumesc foarte mult, Robert!